Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la o nouă emisiune Alege Sănătatea. În această seară vom vorbi despre infecțiile ginecologice și complicațiile lor, iar pentru acest lucru am invitat-o în studioul nostru pe doamna doctor Camelia Pătru, medic primar ginecolog. Bună seara, doamna doctor, și bine ați revenit în studioul nostru. Bună seara, bine v-am regăsit cu o temă foarte interesantă și nu numai că e de actualitate, dintotdeauna au existat, iar acum poate, datorită scăderii imunității organismului, să știi că este o explozie efectiv. Așa că, uite, ai ales o temă foarte bună. Bravo, felicitări! Și multă lume nu prea le iau în seamă, spun că e ceva care trece de la sine sau nu e ceva grav, dar au complicații destul de grave, am observat. Greșeala este și alta. Au făcut odată un tratament pentru un microb, da? După care le apar niște simptome asemănătoare. Și în loc să vină să-și facă o analiză de secreție, să vadă ce microb e, să facă un tratament țintit, zic, lasă, am rețeta, am pacientele mele. Și vin și spun, știți, aveam o rețetă de la dumneavoastră și am crezut că e același lucru, m-am dus, mi-am luat de la farmacie, mi-am făcut tratamentul și nu mi-a trecut. Pentru că prima dată a avut un microb, un germene, un factor de infecție, iar a doua oară a avut altceva. Și acum, dacă noi repetăm rețeta, nu înseamnă că am și rezolvat problema. Da. Deci, nota bene, recomandat e în momentul în care ai o simptomă să vii, să-ți iei o analiză și să faci un tratament, spunem noi, etiologic, mă rog, cauzal, adică în funcție de ce microb ți-a ieșit. Pentru că am mai auzit și asta, are o prietenă și am luat și eu ce a făcut ea tratament. Nu se poate așa. Nu avem aceiași microbi, nici noi înșine în diferite momente, dar aminte, noi și cu prietena sau sora sau... Mai ales că simptomele sunt cam... Seamănă foarte mult și este greu de, până nu facem un test, dacă vorbim, uite, vezi, exact despre simptome, putem să spunem că, în primul rând, cel mai frecvent și deranjant este faptul că apare o mâncărime, se numește prurit. Și pacienta simte că o mănâncă, o ustură, o înțeapă. Uneori apare un miros urât, alteori nu. Dar mâncărimea aceasta este deranjantă. De foarte multe ori, fiind igienizându-se și fiind foarte curată, nici măcar nu pătează lenjeria și atunci nu poate să spună. Și vine și spune, nu am o secreție, nu mi se pătează lenjeria, nu cred că am ceva, dar mă mănâncă, mă ustură, mă înțeapă. Păi, simptomele sunt. Pentru pacientele care n-au o igienă foarte bună, apare și această leucoree, adică această secreție, o văd, o percep și atunci le deranjează și vin. Dar cele care se spală foarte des nu vor percepe scurgerea vaginală. Cel mai des asta e, apare o scurgere vaginală. În momentul în care apar complicațiile ei, adică mâncărimile, usturimile, atunci se sizează și vin. Indicat e să vină și dacă au constatat că s-a modificat aspectul secreției de la o zi la alta. Știi, mai bine vii degeaba decât să stai să se accentueze. Pentru că scurgerea vaginală, dacă persistă, pe lângă ceea ce dă ea ca factor imediat deranjant, mâncărim, usturim, deci deranjul acesta are și repercursiuni în timp. Și acestea sunt mai grave decât simpla simptomă care deranjează de moment. Doamna doctor, ce sunt infecțiile genitale și care sunt cele mai frecvente cu care vă confruntați zi de zi? Să spunem în primul rând că nu este obligatoriu ca orice vulvovaginită, adică vulva înseamnă exterior și vaginita în interior și deci inflamația atât în exterior cât și în interior, care e dată de diversi microbi, nu este obligatoriu să fie luată prin contact sexual. Este foarte important de precizat acest lucru. Poți să fii virgină și să ai o infecție fungică, adică o candida. Poți să ai o stafilococie, adică niște germeni care nu au legătură cu viața sexuală. De foarte multe ori, dacă luăm o cultură din analiză, găsim niște microbi care trăiesc în urină și din urină se poate suprainfecta și secreția vaginală. Deci nu e obligatoriu, dacă ai o infecție, să fie luată prin contact sexual și să spui nu se poate că eu am un singur partener sau și mai bine, nu mai am partener de nu știu cât timp și n-am de ce să am. Poți să iei un germene, poți să le iei și din mediul înconjurător. Adică poți să iei de la o toaletă sau de pe o cleanță, de undeva, din diverse lucruri. Deci nu este obligatoriu ca această infecție să aibă ca și cauză viața sexuală. De foarte multe ori nici nu e nevoie să tratăm partenerul. Dacă ai un fung, o ciupercă gen candida, atunci tratamentul partenerului e recomandat doar dacă
persistă infecția, adică o tratezi, dispare și reapare după un interval. Și atunci îi dai și partenerului. Alminteri nu ai de ce, partenerii nu trebuie tratați în infecțiile candidozice, în fungicele astea. Odată ce s-a găsit, că mă întrebai ce este, o infecție a tractului vaginal, cum ar fi exterior, adică pe vulvă și în vagin. Ca să apară o complicație și să ajungă în interior, trebuie ca aceasta să persiste foarte mult timp și nu toate sunt cele care progresează în interior. Cât de important este să ne facem un control ginecologic și cam la cât timp ar trebui să facem acest lucru? Acum, dacă ai pus întrebarea asta inteligentă, bilă mov îți dau, așa, să stabilim. Doamnele ar trebui să vină anual la un control și fără să aibă niciun fel de simptomă. Povestea asta cu prevederea este mama înțelepciunii perfect adevărată. Da. Am paciente care vin de când eram eu tânără, așa, și anual își fac control. În cadrul controlului anual periodic, obligatoriu al minteri la femeia sănătoasă, recoltăm examen citotumoral, adică Babeș Papa Nicolau, și o analiză de secreție. Abia după aceea, dacă apar complicații, aprofundăm. Dar astea intră așa într-un must-have, adică într-o analiză obligatoriu de investigat. Ideea este că dacă te simți bine, zici lasă că vin. Și nu vii la un an, vii la un an și jumătate, 2, dacă apare o simptomă, vei veni cu certitudine. Acum, este foarte important să-ți răspund concret, să vină la un control. Să stabilim și asta. Nu costă chiar luna de pe cer, pentru că frecvent se spune acest lucru, știți, costă, nu am avut bani. Nu, cred că mai mult doamnele nu au timp. Da. Pentru că banii nu costă ceva fantastic, extraordinar de mult. Exact. Investigațiile sunt relativ accesibile, iar persoanele care nu au posibilități materiale, dacă au acte, că aici e povestea, își pot lua trimitere de la medicul de familie și cu adeverință de elev, de salariat, cupon de pensie sau șomer, se pot duce și își pot recolta în policlinicile spitalelor sau în cabinetele și policlinicile care au contract cu Casa de Asigurări. Deci, iată că poate să nu coste nimic. Da? Tratamentul se poate da compensat de medicul de familie la recomandarea medicului ginecolog. Deci, cred că mai mult doamnele nu au timp și neglijează decât exact. Nu au bani. Dar de la ce vârstă este recomandat să se meargă la medicul ginecolog? În momentul în care ți-ai început viața sexuală, chiar și minoră fiind, poți să vii la medicul ginecolog și să stabilim minorele care își încep viața sexuală. Dacă au nevoie de o întrerupere de sarcină, atunci trebuie să vină cu părinții. Dar dacă ele doresc doar un control, pot să vină și neînsoțite de părinți și asta spun ca să audă și să vină, pentru că dacă și-au început viața sexuală și nu le spun părinților, asta e, măcar să vină la doctor să le învățăm cum să se protejeze ca să nu rămână însărcinate. Nu e vorba că dacă rămâne însărcinată trebuie să vină cu părinții și aoleu ce o să îi se întâmple, dar și pentru sănătatea ei exact. E bine să nu îi se întâmple. Și atunci, dacă și-au început viața sexuală, minore fiind, asta este, nu e un capăt de țară. Deja la ora actuală, peste 16 ani, minorul răspunde penal potrivit legii dacă se dovedește că are discernământ. Își citesc din codul penal. Da. Da, sunt informată, vezi? Am codul penal pe birou. Și îți spun din codul penal. Deci după 16 ani răspunde penal. Poate să vină pentru consultație. Deci, dacă și-a început viața sexuală, nu o să o omorâm, dar să vină, să-și facă un control, să-și facă niște analize, să învățăm cum să se protejeze ca să ne ajungă în situațiile limită, care într-adevăr sunt dificile și de ce să le evităm dacă ele se pot evita. Da. Ce este candidoza vaginală sau candida albicans? Deci noi ginecologii, acum pot să spun așa, spunem odă candidei, în sensul că este atât de frecventă încât toată lumea vine la medic. Acum prezintă și partea negativă a odei, pentru că pacienta vine la tine, tu i-ai dat un tratament. Cu certitudine i-a trecut pentru momentul acela. Dacă nu o să respecte indicațiile ulterioare și dacă o să-i scadă imunitatea, că imediat îți voi vorbi despre cauze, atunci va recidiva candida și o să spună n-a fost bun tratamentul și o să se ducă la alt doctor și de acolo la altul și așa mai departe. Câteodată se schimbă 4-5 doctori sau chiar mai mulți, nefiind doctorul de vină. Și nici candida nu e vinovată. Vinovată este pacienta care nu înțelege explicațiile complexe. După cum vezi, eu vorbesc mult, am gură mare așa, și vorbesc mult și medical. Și le explic, trebuie să vă faceți o dată pe săptămână
permanent și dacă nu aveți secreție, permanent, o irigație vaginală cu gălbenele pentru că sunt trofice, adică hrănitoare locale, și cu bicarbonat de sodiu pentru că acesta e bazic și reduce aciditatea. Candida trăiește foarte mult în mediu acid și atunci bicarbonatul de sodiu contracarează acest mediu acid. Trebuie să faci asta toată viața, indiferent că ai sau nu o secreție sau că ai sau nu probleme. Și să precizăm, răspund mereu acestor întrebări, motiv pentru care vreau să le subliniez cu marker mov. Spălătura nu se face zilnic, pentru că replica este așa: am citit, pe net mai ales, că nu trebuie să facem zilnic, că distrugem flora locală. Despre asta vorbim. Nu facem irigație zilnic să nu distrugem flora locală, dar o dată pe săptămână e recomandat. Nu folosim substanțe dezinfectante, folosim trofic local gălbenele și bicarbonat cu mediu bazic. Și după ce am făcut acest preambul, Candidei, să spunem, această candida este o infecție care nu se ia și nu se transmite obligatoriu prin contact sexual. Dacă partenerul are o imunitate scăzută, o să o transmitem prin contact sexual, pentru că această ciupercă apare în momentul în care scade imunitatea organismului. Frecvent pe stres, pe oboseală, ceea ce este uzual. În momentul în care am luat un antibiotic fără protecție, imediat o să apară Candida. Și atunci, de câte ori le dau pacientelor mele un antibiotic pentru diverse, le asociez și un anticandidozic, antifungic, antimicotic, da? Tocmai pentru a nu face. În principiu, e recomandat să reducem consumul de dulciuri și consumul de acrituri ca să nu recidiveze Candida. Este o infecție pe care o pot face și virginele, care nu este o boală venerică și care se rezolvă relativ ușor de moment, dar recidivează extrem de rapid. La toată lumea recidivează. Nu există să nu faci recidivă. Doar dacă o să iei pentru creșterea imunității zilnic și o să ai noroc. Exclus. Candida va recidiva cu certitudine. Există unele medicamente la care recomandarea este foarte clară. Se vor utiliza 3 luni de zile. Nu se utilizează zilnic. Se fac după menstră 6 zile pe lună câte o cură de tratament cu ovule, tocmai pentru a preveni recidiva. Nu este gravă, dar este foarte deranjant. Există arși germeni mai periculoși. Candida nu va ascensiona niciodată spre trompe și ovare. Ea va rămâne cantonată în vagin. Doar că mediul hiperacid pe care îl creează ea poate genera leziunile pe col, pentru că prin aciditate arde efectiv local. Și atunci noi trebuie să o tratăm și să prevenim recidiva pentru a proteja colul uterin să nu facă leziune. Spre deosebire de alți germeni periculoși, ea nu merge mai departe. În schimb, recidivând atât de rău, trebuie tratată mult mai conștiincios și mult mai rapid. De multe ori, doamnele, dacă le dai un tratament și el merge foarte bine conform antifungigramei, se rezolvă în 2-3 zile și nu mai termină nici măcar acea doză de o săptămână. Și atunci, normal că peste un interval va recidiva. Care sunt cauzele care duc la Candida? Dacă pacienta își va face uzual un regim de viață relativ ordonat și nu va lua antibiotic fără protecție și o să evite stresul și o să aibă o igienă locală, nu o să facă Candida. Există și persoane care n-au făcut în viața lor. Doar că această Candida, pe lângă localizarea ei ginecologică, este urâtă pentru că există candidă sistemică. Apare în gură, fac chiar și copiii mici după naștere, mamele care au avut candida în vagin și femeia a născut pe cale naturală, copilul poate să facă la ochișor, conjunctivită, și fac foarte frecvent în gură. Există și la femei această candidoză sistemică, adică o are în gură, pe esofag, pe intestine. Există niște medicamente speciale pentru această candidă sistemică, pentru că este într-adevăr mult mai deranjantă în momentul în care ea trăiește în intestin, dă o simptomatologie mult mai grea decât cea vaginală. Dacă nu o iei din mediu și ea este auto, adică recidivează, va ceda foarte greu. Despre simptome, în mare parte ne-ați vorbit la început.
Cum diferă de la femeie la bărbat? Putem să o descriem așa, știi, ca și element. Bine, nu folosește pacienta, trebuie să vină la doctor, dar putem să o descriem ca și element. Secreția aceasta cu candida apare ca o urdă, ca un lapte bătut. Este extrem de abundentă și mi s-a întâmplat să-mi spună am hemoragie. În momentul în care am văzut-o, zis, bine, unde este sângele? Bine, dar nu v-am spus că am hemoragie de sânge, am hemoragie albă. De ce am vrut să spun acest lucru? Este atât de abundentă încât apare ca și cum ar fi o menstruație, dar albă. Asta, săraca femeie, era o intelectuală, dar s-a speriat. Curge cantitativ mult și apare ca un lapte bătut, așa, într-o cantitate foarte mare. Deci această secreție nu o poți confunda cu nimic dacă ea apare în acest mod. Dacă femeia se spală și se curăță, ea apare mai puțină. Să știi că și la bărbați apare balanita, adică inflamația, și candida tot ca o urdă apare și vor apare simptome, se înroșește local, ustură, mănâncă, înțeapă și ustură foarte rău la urinat. De foarte multe ori, femeile sunt un pic mai rezistente în momentul în care partenerul a făcut vine pentru că o aduce partenerul. Hai să vedem ce e. Deci, ca și aspect, arată similar, doar că e mult mai agresivă la bărbați. Cum se diagnosticează infecția cu candida? Infecția cu orice microb se face categoric decelare în laborator. Există lama pe microscop în care depistăm candida, trichomonas, garnerele sau hemophilus, care este o bacterie și care se decelează pe lamă. În afară de asta se recoltează cu un bețișor și se face cultură. Și acum o să lămuresc de ce. Lama pe microscop ne spune că ai candida, dar nu-ți va face antifungigramă, adică la ce e candida, sensibilă, rezistentă și intermediară. Asta se decelează doar în cultură. În schimb, pentru trichomonas, cultura nu-ți dezvoltă microbul. Ai nevoie să iei o lamă în care să vezi trichomonasul și să faci o cultură în care pe lamă ai văzut candida, dar nu-ți face antifungigramă. Pentru bacterie, pentru garnerelă, cultura degeaba însămânțezi, nu ți-o va dezvolta. Îți trebuie iarăși lamă. În schimb, pentru stafilococ, streptococ, acest coli care trăiește foarte mult în urină, Klebsiella care trăiește iarăși mult în urină, pentru acestea, pe lamă nu vom vedea nimic. Ne vor arăta niște coci și trebuie să-i facem cultură. Deci, recomandat este când vine pacienta cu 24 sau chiar 48 de ore înainte de a veni, să nu-și facă spălătură internă. Extern, nicio problemă. Ca să-i putem recolta atât lama pe microscop, cât și cultură cu periuța în bidon pentru germenii care nu ies pe lamă. Iar pe lamă să vedem ce nu iese în cultură. Și în funcție de ce rezultă se va face antibiogramă, adică la ce antibiotic este sensibil, și antifungigramă în cazul candidei. Se spune că se poate face candidoză și de la tampoanele interne. Ce ne spuneți? Este adevărat? Da. Acum nu facem antireclamă și nu dau numele. Au fost niște tampoane pe piață mai sunt și acum care au fost depistate cu candida. Atât externe cât și interne. Pentru că ele conțin bumbac și dacă nu au fost suficient sterilizate, bumbacul are ciuperci. Candida e o ciupercă. Deci răspunsul e categoric da, așa că există și această variantă. Și uite, facem așa o mică completare în paranteză, dar e foarte utilă. OB-urile nu interne, vorbim despre OB-uri, da? Nu este recomandat să le utilizăm uzual și nici frecvent. Adică e de preferat ca sângele menstrual să curgă, să se elimine, pentru că altfel acea floră fermentează intravaginal. Sau dacă îl folosim, să-l ținem foarte, foarte des. Dar nu este recomandat. Este bine ca sângele menstrual să curgă, pentru că flora poate produce în timp inflamații ale uterului și poate duce la sterilitate. Folosim OB-ul când mergem într-un moment, într-o ocazie, la o petrecere sau mergem la mare sau, mă rog, de o urgență. Dar să nu facem din asta o obișnuință. Nu este chiar contraindicat. Eu le tot explic pacientelor și chiar vreau să spun, chiar și flora asta microbiană. Noi avem în vagin, că despre asta vorbim, o floră saprofită. Saprofită înseamnă normală. De exemplu, Gardnerella vaginalis o avem
toate în vagin. Este flora noastră personală, da? În momentul în care se produce o dereglare a florei locale, din saprofită devine patogenă. Ori noi, dacă o să folosim frecvent aceste OB-uri, flora locală a noastră personală poate deveni din normală, adică saprofită, patogenă și poate produce în timp infecții. Deci tamponul folosim strict de urgență, să nu facem o obișnuință din el. Cum se tratează candidoza? În primul rând o să recoltăm și o să vedem la ce este sensibilă și la ce nu este sensibilă. Pentru că dacă ea este rezistentă și dacă doamnele repetat au făcut tratament, sunt persoane care au făcut tratament repetat și au folosit foarte multe medicamente și atunci deja se dezvoltă o rezistență a organismului. Da. Și atunci recomandat este să vedem la ce e sensibilă, să facem un tratament țintit. Repet și insist, nu ne vom spăla zilnic. Facem spălătura doar săptămânal, în schimb o să administrăm zilnic ovule. Și aici ne întoarcem la poveste. Aoleu, iarăși îmi dați ovule, numai ovule am folosit. Păi noi trebuie, în afară de tratamentul pe care îl luăm pe cale orală și care în general are o eficiență mai redusă, să folosim local pentru a inactiva ciuperca. Nu o să treacă niciodată dacă luăm doar pe cale orală. Există ca și administrare o doză unică și un aplicator preumplut. Se introduce aplicatorul după irigație și apoi o săptămână fără contact sexual și fără să mai folosim ovule, ca această cremă să acționeze ea. Dacă este o fază foarte agresivă, e nevoie totuși de ovule. Dacă nu și e ceva mai ușor, se poate folosi și eventual se poate repeta. Se poate folosi săptămânal o pastiluță doză unică ca administrare și o cremă doză unică. Dacă e însă o fază acută, atunci trebuie să luăm zilnic o săptămână mai multe pastiluțe, să folosim ovule și niște creme pentru administrare externă sau la nevoie cu aplicator intravaginal dimineață și oricum extern. Tratamentele sunt extrem de multe, extrem de diverse, iar ca eficiență ele sunt eficiente dacă sunt folosite corect. Dar trebuie explicat pacientei că nu va fi pe veci, deci nu se va produce o vindecare completă. Cu certitudine vor apărea recidive mai devreme sau mai târziu, în funcție de cum își va continua ceea ce îi dai ulterior întreținere locală. Dacă nu se tratează persoana care are candida, pot să apară anumite complicații? Pot să spun așa, persoana care are o candida acută se va trata cu certitudine. Este atât de agresivă în faza acută, atât de pruriginoasă, adică mănâncă atât de rău și deranjează atât de rău, încât indiferent că este o intelectuală rafinată sau o femeie simplă de la țară, va veni și se va trata. Doar că poate se duce și asigură un tratament de la farmacie, e și aceasta o variantă, dar va veni cu certitudine. Însă dacă își va face ceva așa după ureche și se va ameliora, după aceea nu va mai deranja. Și atunci, netratându-se, prezintă riscul să-și facă celebrele leziuni pe col sau, cum se spune clasic, rană pe col. Să știi că aceste răni nu sunt de neglijat. În general zicea, mi-a spus că am rană de aceasta, toată lumea are rană. Nu cred. Păi are nu toată lumea, dar foarte multă lume, tocmai din această cauză. Din lipsa controalelor periodice sau din faptul că nu s-au îngrijit. În momentul în care depistezi, cu cât depistezi mai devreme leziunea, adică rana de pe col, cu atât rezolvarea ei este mai rapidă. Nu toate rănile trebuiesc cauterizate, nu toate rănile presupun mici intervenții, adică să acționezi intervenționist. Poți face tratament conservator. Există ovule pentru cicatrizare după ce ai făcut dezinfecție și rana se va vindeca fără intervenție chirurgicală. Totul e ca pacienta să vină la doctor, să respecte tratamentul. Să știi că am paciente care în procent de 80-85%, după ce am dezinfectat microbii, au făcut un tratament cicatrizant și după 3 luni au venit și au fost nu vindecate complet, dar într-o ameliorare foarte mare. Deci foarte multe. Uite, am avut chiar ieri o pacientă, era atât de încântată, nu-și recunoștea pe camera video imaginea. Deci ea venise, avusese o infecție agresivă, făcuse tratamentul și apoi cicatrizarea. Și când a venit ieri și își vedea colul, nu-i venea să creadă, a zis că nu s-a gândit. Mai erau așa mici urme. Deci dacă depistăm în timp util și tratăm corect, se vor vindeca toate rănile astea fără să ajungem la o cauterizare sau la o extracție a rănii de acolo, la ceva mai complicat.
Doamna doctor, o singură întrebare aș mai avea, dar o să vă pun această întrebare după pauza de publicitate. Cum se tratează și femeile însărcinate dacă au această candidă? Doamnelor și domnilor, am revenit în studioul nostru. Vă reamintesc că o am aici lângă mine pe doamna doctor Camelia Pătru, medic primar ginecolog. Vorbim despre infecțiile ginecologice și complicațiile lor. Am vorbit în prima parte a emisiunii noastre despre Candida. Așa cum v-am spus, am rămas datoare cu întrebarea să ne spuneți nouă dacă femeile însărcinate se tratează la fel de Candida sau nu. Acum, nu pentru că este după 8 martie, dar ți-am făcut complimente la scenă deschisă. Mai vin la tine la emisiune că pui întrebări inteligente. Este foarte important și uite, dacă nu spuneai, până la sfârșitul emisiunii trebuia eu să-mi amintesc acest lucru. Pe sarcină, Candida este extrem de frecventă. Pentru că persoanele care nu au avut anterior Candida, pe sarcină au risc foarte mare să o facă și o să explicăm imediat de ce. Am spus, Candida nu e o boală venerică și atunci se modifică pH-ul vaginului. Am precizat că această ciupercă trăiește foarte, foarte mult în mediul acid. Toate gravidele au un pH vaginal acid. Eu îmi învăț pacientele să-și facă spălătură și să nu mai folosească irigatorul, pentru că acela are o canulă foarte mare. Și atunci se spară cu o seringuță care are un ambou, un vârfuleț mai micuț cu bicarbonat. Deci, pe sarcină, o dată pe săptămână, gravida se va spăla cu gălbenele și bicarbonat, îi va face bine, o va împiedica să facă Candida sau dacă a făcut-o, o va ajuta să se curețe mai ușor. Deoarece modificarea pH-ului vaginal pe sarcină va duce la Candida. Și atunci s-au creat niște ovule care sunt permise pe sarcină, special pentru femeia gravidă. Aceste ovule, pe lângă spectrul lor pentru Candida, vindecă și bacteriile care pot apărea asociat. Am spus că în momentul în care scade imunitatea, se activează Candida. Activându-se Candida, și celelalte bacterii reacționează și ele prin coabitare în flora vaginală modificată. Și atunci există varianta în care le învățăm o dată pe săptămână să se spele, dar să nu folosească irigator, le luăm și lor analiză, vedem la ce e sensibil și le administrăm ovule care merg special pentru sarcină. Chiar sunt permise și în primele 3 luni aceste ovule. E recomandat gravida să facă cure repetate pentru că, având și imunitatea scăzută și pH-ul acid, va recidiva cu certitudine. Deci, felicitări! Le-am ajutat pe mămici. Da. Doamna doctor, să trecem la o altă infecție ginecologică. Ce este vaginita bacteriană? Vaginita bacteriană, ca și Candida, nu este obligatoriu să fie de transmisie sexuală. Poate exista, poate însă să nu existe și să fie pe imunitate. Aceasta însă prezintă o calitate. Se vindecă foarte ușor și nu recidivează. Prezintă însă și un cusur. Are un miros îngrozitor. Dar acest cusur până la urmă devine bun pentru că mirosind secreția, femeia vine urgent. Clar la medic. Da. În momentul în care vine și spune, știți, am o secreție care miroase extraordinar de urât, am zis, gata, e bacterie. Recoltăm și ți-am spus, pentru Gardnerella aceasta sau Haemophilus nu există ca la Candida antifungigram, aici antibacterie. Aceasta o depistăm pe lamă la microscop și o să-i dăm tratamentul pe care am învățat noi la școală că trebuie să-l dăm. Nu există un tratament diferențiat în funcție de sensibilitate. Doar că, fiind la o primă infecție, la fel, nu o să tratăm partenerul. Dacă recidivează, vom trata și partenerul. Nici aceasta nu se transmite prin contact sexual decât dacă imunitatea partenerului este proastă. Tratamentul, din nou, ovule, supărare maximă, asta este. Doar că de data aceasta cura ar trebui să dureze 10 zile, dacă dincolo putem rezolva cu o cremă săptămânală sau cu ovule 3-6 zile, la bacterii avem nevoie de 10 zile și uite să mai spunem iarăși, în timpul administrării ovulelor este recomandat să nu aibă doamnele, domnișoarele, contact sexual sau dacă iubirea e prea puternică, cu prezervativ. Nu este așa o dramă, e o perioadă limitată de timp, dar
insist asupra acestui lucru, pentru că dacă nu reușim să obținem o dezinfecție, normal că recidivele vor fi mai frecvente. Și atunci aici avem nevoie 10 zile de tratament oral, 10 zile de tratament local cu ovule și creme. Partenerul, dacă el a o primă infecție, nu-l tratăm. Dacă nu, îi dăm și lui, doar că bărbații, ca de obicei norocoși, or să iau o doză unică. Deci pentru bărbați există 4 tablete, seara după masă, fără consum de alcool, 24 de ore. Și au scăpat. Doar că partenerul trebuie să ia în prima zi în care începe și partenera tratamentul, ca în pauza aceasta de 10 zile să-și facă aceste medicamente efectul. Și vindecarea, dacă este de oprim o infecție, va fi cu certitudine. Dacă după aceea factorii aceștia favorizanți vor reapărea, va scădea imunitatea sau va folosi foarte mult dușuri vaginale, vezi că am insistat și uite, vezi, o să spunem din nou, doamnele, nu e recomandat să folosească dezinfectante. Este tot felul de plicuri, decât la recomandarea medicului. Pentru că toate dezinfectantele distrug flora locală. Dacă în interior o să aibă germeni urâți, stafilococ, streptococ, coli ăsta păcătos, clepsielă, atunci cu certitudine îi dă doctorul un praf dezinfectant. Dacă vor fi cei despre care vorbim noi acum, folosim gălbenele cu bicarbonat, pentru că toate dezinfectantele astea distrug foarte rău flora locală, sunt mai agresive. Noi avem nevoie, până omorâm coli și alți microbi din ăștia urâți, avem nevoie de dezinfectant, pe care ne întoarcem la spălătura aceasta non-agresivă, ca să nu distrugem mai rău flora locală. Care sunt factorii declanșatori ai vaginitei bacteriene? Ca și la Candida, foarte mult contează imunitatea. Știu, pare bizar așa și este greu să-i spui ce să facă săraca femeie. Să mănânce echilibrat, să nu se streseze. Trăim într-un haos, este greu. Dar da, să încercăm să folosim foarte mult vitamina C din limonadă, legume, fructe, zarzavaturi și să încercăm să ne păstrăm local, să ne facem, ți-am spus, irigația și să încercăm la primul semn să venim și să vedem despre ce e vorba. Așa de ușor se rezolvă. Sunt doamne care vin și spun, am avut atunci problemă, dar am venit imediat, n-am mai avut de nu știu cât timp. Ca o dovadă vie a faptului că dacă vii în timp util, te vei rezolva foarte eficient. Dacă aștepți sau dacă încerci să faci tu ceva, se cronicizează. Și uite, sunt două feluri de infecții ginecologice foarte, foarte importante. Acute și cronice, adică vechi. Acestea acute, dacă le-ai rezolvat atunci, ai șansa ca ulterior să-ți apară extrem de rar sau deloc și să se vindece foarte rapid. Dacă ele au ajuns cronice, adică s-au învechit pentru că le-ai tratat așa după ureche, vor reveni cu siguranță și 100% vei face rană pe col. Vin și spun cel puțin domnișoarele, știți, am o secreție de când mi-am început viața sexuală, dar mi-a fost rușine să vin și am mai luat eu de la farmacie ceva și mă doare la contactul sexual. Pentru că în momentul în care sunt aceste infecții ca și simptome, apare disconfortul, dispareunie. Dispareunie înseamnă durere, disconfort la contactul sexual. Și în momentul în care o pacientă are acest simptom și vine pentru că o doare și nu îi place și o ustură și o jenează, are cu siguranță o infecție și în 90% din cazuri o leziune pe col. Și atunci, dacă le-am lăsat să se cronicizeze, vor face leziuni cu siguranță. În cazul în care nu se tratează, mai există și alte riscuri la care sunt expuse cele care au vaginită bacteriană, în afară de aceste răni pe col de care ne vorbeați? Să știi că vaginita bacteriană este cea care poate să producă și o congestie, o inflamație în bazin. Deci poate să producă, dacă la nivelul candidei stopeam în vagin, aici poate să producă inflamații și mai sus. Dacă se cronicizează, într-adevăr, poate să ducă și la infecții cronice și poate ajunge la infertilitate. În schimb, cea mai periculoasă din povestea asta, și sper să avem timp să vorbim, este clamidia. Aceasta poate produce înfundarea trompelor și de foarte multe ori, când ne iese în analiză clamidie, este cu certitudine nevoie de tratament agresiv și apoi o investigație, o histerosalpingografie, să se vadă trompele. Cauza de producere, de apariție a infertilității, foarte frecventă, este implicată clamidia. Ia spuneți-mi, dacă apare în timpul sarcinii, afectează în vreun fel fătul? Nu. Deci,
în momentul în care apare și candida și gardnerelă, și vreau să spun că și cele grele, adică coli, clepsiele, dacă le-ai depistat în timp util și le-ai tratat, nu afectează fătul, rămân în vagin. Dar dacă ascensionează, se poate produce corioamniotită, adică inflamația membranelor oului și a oului în sine. Și dacă se produce această infecție, se poate produce avortul spontan, iminența de avort, nașterea prematură sau infecția pur și simplu a oului, și atunci și fătul să sufere. Ce este infecția clamidiaza și care sunt cauzele care despre aceasta trebuie vorbit. Se transmite prin contact sexual. Ia că te vezi, am ajuns și la o... Deci despre tricomoniază, când o să ajungem să vorbim acolo, este nenorocire. Avem aici divorțuri sau certuri în familie. Și clamidia se transmite prin contact sexual, doar că este mult mai puțin cunoscută decât tricomonasul, decât tricomoniaza, și atunci mai puține discuții în familie, dar și ea este o infecție pentru care trebuie tratați ambii parteneri. Deci, în momentul în care femeia nu are simptome, aici, vezi, de aceea se înfundă trompele, de aceea clamidia devine cronică. Dacă la candida, o ustură, ți-am spus, candidoza acută, te trimite la doctor urgent. Dacă la bacterie miroase urât și o să vină că o deranjează, clamidia nu dă simptome pe moment. Clamidiaza acută o găsești doar dacă faci analiză întâmplător. Ea devine cronică și atunci ai dureri. Clamidia ascensionează din vagin. Clamidia nici nu se recoltează din vagin, ea se recoltează din colul uterului. Deci, dacă pe restul le putem recolta din vagin, pentru clamidie se recoltează cu o periuță specială, se pune pe un mediu de cultură special din col. Clamidia nu se va recolta pe exterior, se induce periuța endocervicală, adică în interiorul colului, și o periuță specială să se ia celulele din interiorul colului. Pe femeie nu o doare, nu o ustură, nu o mănâncă, nu o înțeapă, nu are nicio simptomă, nu miroase, nimic. În momentul în care începe să aibă durere abdominopelvine, adică o doare bazinul jos, ea se prezintă la medic. Și în momentul în care vine și spune că o doare burtica, trebuie să iei o clamidie din interiorul colului. În momentul în care ea are o infertilitate și spune că a încercat să rămână însărcinată și n-a rămas și că are dureri de nu la menstruație, în general, trebuie să-i recoltezi clamidie și să vezi dacă este un proces inflamator cronic. Clamidia este veche, dar se tratează. Se tratează pentru ambii parteneri cu terapie orală mai intensă, se administrează și local ovule și după ce s-a tratat clamidia, dacă ea vrea copii, trebuie să facă pentru investigația trompelor. Dacă nu vrea copii, atunci nu este, sau are deja, atunci nu este strict necesar să-și facă investigația trompelor. Dar după ce a făcut tratamentul, și pentru candidă și pentru bacterie trebuie, dar pentru clamidie este obligatoriu. După ce a făcut tratament, pentru că simptomele nu reapar, să vină și să-și repete investigația pentru clamidie. Deci să subliniem pentru toți germenii. A făcut tratament, mai așteaptă o săptămână și apoi vine și repetă să vadă dacă i-a trecut. Dar la clamidie este chiar obligatoriu pentru că nu dă simptome. Este adevărat că această infecție este una dintre cele mai periculoase? Da, periculoasă în acest sens. Cea mai periculoasă din infecțiile ginecologice este infecția cu HPV, Human Papilloma Virus. Deci, aceasta e cea mai periculoasă și cea mai greu de depistat, pentru că nu se vede pe lamă, nu se vede în cultură. Se face o investigație care se trimite la București și care, într-adevăr, costă. Deci trebuie să fim cinstite și să spunem, costă destul de mult această analiză și dacă nu ai posibilități materiale, e mai greu să o faci. În analizele noastre simple doar se va spune suspect HPV și se va recomanda. Deci cea mai agresivă este acest HPV, doar că HPV-ul rămâne cantonat în colul uterin și nu va înfunda trompele și nu va da infertilitate, spre deosebire de clamidia. Dar cauza cancerului de col uterin în 90% din cazuri este acest HPV. Clamidia determină și sarcinile extrauterine? Nu. Să explicăm cum e cu sarcina extrauterină. Deci, să o luăm așa un pic să înțeleagă doamnele noastre. Oul se formează din gametul feminin și masculin. Aceștia nu se întâlnesc în uter și oul nu se formează în uter. Deci avem uterul, trompele și ovarele.
Fecundația se produce în treimea externă a trompei. Deci, aproape de capătul trompei, trebuie ca spermatozoidul să fugă și să ajungă până acolo și de aceea se spune că și o cauză de infertilitate sunt spermatozoizii leneși care nu ajung până la capătul trompei. Iar în momentul în care femeia are clamidie, pe lângă faptul că se pot înfunda trompele și atunci este infertilă, trompele nu se înfundă complet și ele doar se îngroașe datorită clamidiei. În momentul în care trompa se îngroașă, spermatozoidul ajunge, ovulul ajunge, se formează ou. Unde? În trompă, că am stabilit că acolo se face. El trebuie din trompă să coboare și să ajungă în uter. Trompa, cum o să facă asta? Are niște mișcări peristaltice, se mișcă. Cum se mișcă? Are niște cili, niște franjuri, da? Uite așa. Deci, și sus și jos în trompă sunt niște cili, niște franjurele. Acestea ce fac? Duc oul prin aceste mișcări peristaltice din extremitatea trompei, deci din capăt, tup, așa, într-o săptămână până în uter, da? Dacă trompa noastră are clamidie, ea s-a îngroșat. În momentul în care se îngroașe și acești cili. Ei se îngroașe și se aglutinează, adică se lipesc. Lipindu-se, nu mai au mobilitate. Ei nu se mai mișcă. Nemai mișcându-se, oul rămâne în trompă. Sarcina extra-uterină, în afara uterului, adică în trompă. Deci acum bănuiesc că au înțeles, doamnele, de ce e sarcină în afara uterului. Pentru că cilii noștri nu mai duc oul în uter, fiind inflamați de această nenorocită de clamidie. Deci clamidia, pe lângă faptul că poate să înfunde complet trompele și atunci nu rămâne femeia, le poate îngroșa și oul rămâne blocat în trompă, nemai putând să fie dus până în uter. Deci grav. Grav, da. Să vorbim puțin și despre tricomoniaza, pentru că mai avem 10 E o temă, și... dacă mai avem un pic de timp, da. Să E o temă de dezbătut. Și despre această infecție. Pentru că acum ce să facem? Noi când vin doamnele încercăm să fim pacifiste, pentru că asta este celula societății, este familia. Și să încercăm să fim niște oameni înțelegători. Tricomonasul se ia prin contact sexual, punct. Acum, noi spunem că el se mai poate lua și de la toaletă și ca să încercăm să fie bine. Dar tricomonasul se ia prin contact sexual. Asta este. Doamnele citește și ele pe net și constată acest lucru și apar dramele. Problema este așa. De ce acest tricomonas recidivează? Pentru că vorbim de obicei despre un triunghi. Dacă doamna are tricomonas, are și domnul dacă l-are, l-a luat de undeva și, după cum am stabilit, se ia prin contact sexual. Și atunci trebuie tratat acest triunghi amoros ca să putem să ajungem la o rezolvare a situației. Tricomonasul nu este la fel de agresiv ca și Candida, nu e atât de usturător, nu mănâncă atât de rău, nu miroase precum bacteria, în schimb produce o inflamație foarte accentuată. Aspectul secreției este galben-verzui și este, spunem noi, aerat, spumos. Noi, în momentul în care am pus valvele și am văzut, vedem aspectul așa, la ochi. Dar trimitem analiza, o investigăm. Nici aici nu există un tratament diferențiat, sensibil, rezistent sau intermediar. Acest tricomonas, când apare, tratamentul lui este standard, trebuie făcut de ambii parteneri. De foarte multe ori, partenerul simte și el usturimi, mâncărimi și înțepături. Și atunci vin ambii parteneri și le dai tratament și îi rezolvi. Tricomonasul nu recidivează. Sau, vezi, uite, fiecare infecție e cu specificul ei. De asta spun, doamnele îmi trebuie să repete rețeta, să vină să vedem. Tricomonasul, dacă am făcut tratamentul corect și au făcut ambii parteneri și după aceea nu s-a mai plecat spre altcineva, spre triunghi, se rezolvă. Dacă se pleacă spre triunghi, să facă și cel de-al treilea colț al triunghiului tratamentul și atunci nu va recidiva. Dacă este incomplet, atunci recidivează și acesta. Problema este că, din nou, luăm pastiluțe pe guriță, din nou facem tratament local intravaginal cu ovule și așa mai departe. Nu este la fel de agresiv și nici nu se cronicizează. De obicei, în urma tratamentului îți apare pe lamă. Tricomonas rar, pentru că el moare și se elimină în timp. Chiar dacă au apărut
încă protozoar este, niște urme rare, e recomandat să se facă tratamentul până când a dispărut complet. Care ar fi cauzele care duc la tricomoniaza? Am înțeles că se transmite... Da, să știi că tricomonasul apare și fără să ai imunitate scăzută. Deci acesta este un protozoar care nu apare prin distrugerea florei locale, nu apare în momentul în care ne scade nouă imunitatea, poți să fii strong și dacă partenerul a venit acasă cu un tricomonas o să ți-l dea cu certitudine. Nu este un capăt de țară, el se va rezolva relativ ușor și nu este atât de agresiv pe leziuni. De ce? Deci tricomonasul nu face așa multe leziuni pe col, tocmai pentru faptul că se vindecă relativ repede. Oricum, în momentul în care pacienta vine la un control din acesta periodic și nu are nicio simptomă, dacă îi apare un tricomonas, îi va apărea sigur rar și asta înseamnă că l-are de mai mult timp. Nu e o urgență medicală, dar este de tratat obligatoriu. Ce riscuri prezintă această infecție la femeile însărcinate? Acum, cu femeile însărcinate lucrurile stau așa. Femeia însărcinată este recomandată în momentul în care rămâne însărcinată să vină să-și facă obligatoriu o lamă de secreție. Deci, în momentul în care vin pacientele la prima consultație, pe lângă faptul că le vedem ecografic, le fac și o consultație, pentru că trebuie să vedem colul, dacă are sau nu leziune sau dacă are polipi pe col. Este situația în care la femeia gravidă găsești niște polipi și aceștia pot sângera. Deci e obligatoriu la prima consultație, după care nu le mai vedem. Pacientele îmi spuneam, născut dumneavoastră primul copil, știu. La acest al doilea mă vedeți acum și după aia nu mă mai vedeți, decât ecografic, până la naștere. Da, ok. Dar la primul control trebuie, pe lângă ecograful în care îi vezi copilul și tot ce are acolo, să-i vezi colul, să-i vezi vaginul și să iei o lamă de secreție și o cultură din acești microbi, tocmai pentru a vedea dacă are la începutul sarcinii acest tricomonas cu asociere sau nu de alți microbi, trebuiește tratat. Ovulele care sunt permise, când s-au gândit cercetătorii să le facă, s-au gândit la toate cele. Au un spectru foarte larg. Deci merg și pe candidă, și pe bacterie, și pe tricomonas, și pe alți germeni din ăștia mai urâți. Tocmai pentru ca, utilizând ceva care să nu agreseze fătul, să fie complex. Gravidei nu poți să-i dai tratament pe cale orală. Și atunci, nici pentru candida nu-i dai, nici pentru tricomonas, pentru nimic din toate acestea. Și atunci, măcar local ce folosește, să fie foarte puternic. Doar că, obligatoriu, dacă apar ceva microbi, o să-i repetăm luna viitoare ca să vedem dacă s-au curățit. Fiind și cu imunitatea mai scăzută, se curăță un pic mai dificil. Iar pe partener îl vom trata cu certitudine și recomandăm să nu aibă decât cu prezervativ contact sexual până când refacem analiza să vedem. Cred că copilul e mai important. Clar. Cum poate fi prevenită infecția cu tricomonas? Acum vrei să-ți spun adevărul, poate fi prevenită prin fidelitate. Dar dacă acest lucru este undeva la limita imposibilului, am spus la limită. Atât voiam să spun. Am spus la limită, da. Am spus la limita imposibilului. Deci, sunt persoane care în viața lor n-au avut așa ceva și asta pentru că au avut o viață de cuplu stabilă. Da? Dar asta este, viața este complicată și eu cred că nu e chiar sfârșitul lumii dacă se întâmplă un eveniment. Depinde cum gândim și depinde cum ne organizăm. Sunt lucruri mai grave pe lumea asta. Doamna doctor, aici se încheie emisiunea noastră. Păcat, mai era mult de vorbit. Da, vreau să vă mulțumesc pentru că ne-ați dat atâtea sfaturi utile doamnelor, mai ales că este săptămâna doamnelor, da. Și ne-ați învățat atâtea lucruri bune. Vă mai așteptăm și cu o altă ocazie să mulțumesc. Ne mai învățăm. Oricând, cu plăcere, mai ales că, uite, ți-am spus de ziua femeii, te felicit. Întrebări inteligente, deci oricând cu plăcere. Mulțumesc frumos. Vreau să mulțumesc și celor de acasă care ne-au urmărit în această seară. Până data viitoare, alegeți sănătatea. La revedere!